contextul crizei refugiaților din Ucraina și nu doar, pentru că dacă facem o privire spre clasa pe care o avem, o să vedem foarte mulți copii care au trecut prin anumite evenimente traumatizante, au trecut prin experiențe traumatizante. Astăzi tot mai mult avem copii a căror părinți divorțează, avem copii cu părinți plecați de străinătate, avem un flux foarte mare de copii refugiați din Ucraina care au venit aici încă din februarie, atunci când s-a început războiul. Ne mai vorbim că și noi maturi avem foarte multe traume din copilărie. Apropo, să știți că toate cercetările au demonstrat că există 10 traume din copilărie care ne afectează foarte mult dezvoltarea noastră și prin aceste traume sunt menționate abuzurile din familie și aici vreau să menționez anume neglijența emoțională, care cu siguranță foarte mulți dintre dumneavoastră ați trăit-o în familie. De ce? Că și pe timpul acela, când eram noi copii, părinții munceau foarte mult, ne ofereau, să zic așa, financiar, cât puteau ei, se punea accentul pe alimentație, pe îmbrăcăminte, pe confortul cât de posibil în casă și mai puțin conexiunea aceasta emoțională, mai puțin să se intereseze cum se simte copilul, ce nevoie are emoționale și tot așa mai departe. De aceea am considerat să discutăm astăzi câteva aspecte. Clar că într-o oră nu putem cuprinde tot necuprinsul, dar vă propunem să începem cu un exercițiu și acest exercițiu ați putea să-l faceți și cu cadrele didactice, iarăși, și cu elevii. Este un exercițiu care vă provoacă să vă gândiți ce gest plăcut ați făcut astăzi dimineață pentru dumneavoastră și pentru persoana iubită, pentru persoana dragă. Persoana iubită poate fi un membru din familie, poate fi din familia, să zic, cu care locuiți, sau din familia extinsă. Oricine poate fi persoana iubită. Dacă vrea cineva, văd că nu ne ajunge o oră, dar doar să vă gândiți ce ați făcut, nu doar că ați băut cafea. Aș vrea să mergeți un pic mai profund, să vedeți ce faceți în viața de zi cu zi. Dacă vrea cineva să se expună, cine dorește? Haideți! Așa, haideți! Deci, eu pentru mine fac de obicei următorul lucru. Mă uit în oglindă și mă bucur că am deschis ochii mei frumoși verzi dimineața, iar pentru persoana iubită, mereu dimineața îmi trezesc și soțul și fiica, sărutându-i și spunându-le că îi iubesc foarte mult. Vă mulțumim foarte mult. Să știți că de felul cum ne trezim de dimineață și de felul cum ne montăm noi, ca așa începem și ziua. Pentru că totul depinde de noi. Eu nu știu dacă mai dorește cineva să se expună și chiar am să vă provoc să vă mai gândiți ce faceți mai mult pentru ceilalți și pentru voi. Pentru că de fiecare dată noi suntem concentrați pe a face cuiva, pentru cineva și mai puțin pentru noi. De ce? Pentru că trăim după poziția că dacă sunt fericiți toți cei cu care trăiesc eu, sunt fericită și eu. Asta este cea mai mare, zic eu, tragedie, că noi nu începem cu bunăstarea noastră, cu starea noastră de bine. Și de foarte multe ori venim și la școală, poate neglijați și supărați emoțional, deoarece ne gândim să fie bine familia, să fie bine școala, profesorii, colegii, elevii, părinții, cum spunea doamna colega noastră, că nu poți să-i faci fericiți pe toți. Și atunci rămâi frustrată tu. Ați vrut să... Da, dacă ne referim la dimineața asta, cel mai bun lucru pe care l-am făcut pentru mine este că am venit aici, pentru că având acasă o familie, 3 copii mici, multe școală și toate, am hotărât să vin, să fiu aici fizic, ca să mă încarc energetic, să mă împart cu alți oameni, să aflu lucruri noi și să mă simt bine. Pentru că în momentul când am să mă întorc acasă, am să fie o baterie plină și am să ofer și celor din jur. Iar pentru cei iubiți ai mei acasă, cu toate că am trebuit să mă urc într-un autobuz la 6 dimineața, m-am trezit mai devreme să le fac brioșele lor preferate, ca să aibă un mic dejun plăcut. Foarte frumos, aici vreau să vă zic că de multe ori copiii înțeleg ce facem noi, că asta este
că este dragoste, cu toate acestea este bine și să le mai spunem. Da? Părinții noștri, dacă vă amintiți, nu ne spuneau te iubesc, dar cumva noi parcă înțelegeam că tot comportamentul sau acțiunile pe care le fac ei denotă, reprezintă această iubire. Astăzi tot le spunem copiilor foarte mult, dacă ați văzut mulți părinți care le spun te iubesc la fiecare pas, dar acest te iubesc nu reprezintă acea sau nu are aceeași cantitate sau aceeași semnificație pe care am simțit-o noi ca și copii. De aceea este bine să combinăm cumva aceste două aspecte, a spune și a demonstra. Dacă să ne referim la... și am să vă provoc să meditați cât de des voi sau dumneavoastră vă simțiți triști, nervoși, furioși, de exemplu, deznăjduiți, da? Anxioși, că simțiți neliniște sufletească. În ce momente apar aceste emoții? În ce momente trăiți sentimente de bucurie, optimism și satisfacție? Cum apreciați starea dumneavoastră emoțională? Pentru că noi, felul cum noi ne simțim, influențează felul cum noi ne comportăm. Și dacă avem un adult, un profesor, un părinte dezechilibrat, în preajma lui și copilul se simte așa. Copiii ne simt și de câte ori noi spunem că totul e bine, totul e sub control, ei ne simt pentru că corpul nu minte niciodată. Să știți că corpul semnalează când starea noastră interioară nu este bună. Și cât de mult noi am încercat să arătăm și să spunem că totul este bine, de multe ori asta nu este chiar așa. Ce faceți pentru a depăși o stare și cât de important ca dumneavoastră să aveți strategii care vă ajută să reglați o stare, care să vă ajute să vă autoreglați emoțional. Pentru că fiecare emoție este ca un oaspete în viața noastră. Și dacă eu trăiesc emoții negative, ele sunt normale să le trăiesc. Pentru că în contextul acestei crize refugiaților, eu nu pot să fiu fericită și bucuroasă când în clasa mea, de exemplu, un copil suferă, deci e firesc să simțim tristețe. Numai că această tristețe nu trebuie să ducă spre depresie, pentru că este altceva. Și aici este rolul nostru al cadrelor didactice să observăm copilul. Numai că să știți că un om adult, care este copleșit de emoții, este încărcat emoțional, are o povară cu multe probleme ale lui, el nu vede nevoile copilului, el nu poate să răspundă, el nici este absent. De ce? Pentru că el este concentrat pe starea lui lăuntrică. El în fiecare persoană vede pe cineva care își proiectează această durere. Toată lumea e vinovată, toți sunt responsabili de durerea lui. Nu are suficientă maturitate să înțeleagă că este în responsabilitatea mea ceea ce se întâmplă. Ce faceți ca să mențineți această stare emoțională? De ce am decis să punem această metaforă, o lecție despre cum să ne stresăm, probabil că și o cunoașteți, pentru că viața noastră este făcută din evenimente stresante. Din păcate sau din fericire, deși stresul de multe ori ne mobilizează și cred că ați fost și dumneavoastră în situații când, fiind într-o situație de stres, atât de mult v-a mobilizat să schimbați lucrurile, să nu rămâneți în acea cutie sau în zona de confort. Da? Dacă nu ar fi această situație de stres, poate am rămâne să nu mișcăm lucrurile. Această poveste este despre cum să învățăm să facem față stresului într-un mod constructiv, da? Ca să nu ne facem rău nouă și celorlalți. Un psiholog învăța pe studenții lui despre managementul stresului. A luat un pahar de apă și s-a plimbat prin sală în liniște. Toată lumea aștepta o întrebare de genul: este pe jumătate plin sau pe jumătate gol? La un moment dat s-a oprit, a ridicat paharul și a întrebat pe studenți: cât de greu este acel pahar cu apă? Mirați, studenții au dat răspunsul între 250 și 500 de mililitre. Răspunsul psihologului a fost următorul: greutatea absolută nu contează. Contează, de fapt, cât îl ținem ridicat. Un minut, nicio problemă. O oră, o durere de braț. O zi, îți paralizează brațul. În fiecare dintre aceste trei cazuri, greutatea paharului nu se schimbă. Se schimbă doar timpul. Și cu cât este mai lung, cu atât este mai greu. Stresul și grijile din viața noastră sunt asemenea paharului cu apă. Dacă ne gândim la problemele noastre doar un pic, nu se întâmplă mare lucru. Dacă ne gândim mai mult la ele, încep să ne doară sufletul. Dacă ne gândim tot timpul la ele, ne paralizează mintea și nu mai putem face nimic. Iată de ce este important să ne eliberăm de stres. Și atunci când seara ajungem acasă,
să ne lăsăm grijile deoparte, să nu le purtăm cu noi în noapte, să punem paharul jos. Pentru că nimeni de acasă nu este responsabil de starea noastră lăuntrică, așa cum și cei de la serviciu nu duc povara noastră față de noi. Despre ce vom discuta astăzi cu dumneavoastră? Despre cum să identificăm copii aflați în suferință. Cum să ne dăm seama că acest copil nu este bine. Dumneavoastră ați văzut, probabil că și știrile, că tot mai frecvent se arată un număr crescut de copii care au comis suicid, care au tentative de suicid. Copii care aparent, când sunt întrebați diriginții, profesorii sau cu care se mai discută, auzim expresia, a fost un copil cu minte, a fost un copil care învăța bine, a fost un copil, se vorbește numai de bine. De ce oare un copil care este bun în toate ajunge să comită acest lucru? Probabil că este o întrebare retorică la care mulți n-au găsit răspunsul. Eu m-aș concentra pe acei copii care tocmai sunt foarte bine. Pentru că atunci când ești foarte bine, presiunea din partea tuturor este foarte mare. Iar un copil cedează. Și aceste semnale sunt vizibile de multe ori, iar din anumite considerente, că el este un elev bun, că el se descurcă, că el învață, că el reușește să facă față, nu se concentrează pe această categorie, ci pe cei care sunt din familie vulnerabilă. Deși să știți că ei au mai multă rezistență și reziliență dezvoltată, pentru că ei cresc în medii toxice, într-un mediu în care eu învăț să fiu puternic. Dacă nu, nu supraviețuiesc. Cel care crește și provine dintr-o familie foarte bună, el practic nu este pus să-și dezvolte această reziliență, pentru că noi, familia, suntem cei care le oferim pe tavan soluțiile pentru tot ce se întâmplă. Și atunci ei sunt foarte slabi din punct de vedere emoțional. Ei cedează ușor, ei nu găsesc soluții, ei învață bine, dar nu se pot descurca în viață. Nu știu ce să facă cu tot ce au. Și atunci, într-adevăr, ritmul ăsta pe care l-au de cei cedează. Cum putem să protejăm, să interacționăm, să comunicăm, să implicăm și să sprijinim copiii? Să știți că de multe ori e suficient să stai lângă om. Doar să stai, fără a spune sau a face ceva. Uneori cuvintele fac mai mult rău decât bine. Deși noi credem că, bă, atâta l-am ajutat pe omul ăsta și, mă, na, tot sunt o prostie. Pentru că cuvintele uneori sunt picătura care duc spre a lua decizia pe care o are în mintea sa curită un copil sau o persoană care trece printr-un eveniment traumatizant. Ce ar trebui să facă sau să nu facă un profesor pentru a se asigura că copiii refugiați, de exemplu, sunt într-un loc sigur? Să știți că mediul sigur și protectiv și, în general, eu ca și copil, dacă știu ce mi se întâmplă, când mi se întâmplă, unde mi se întâmplă, da? Predictibilitatea mă ajută să simt control. Dacă dumneavoastră v-ar zice că astăzi veniți la seminar și brusc ar fi fost o schimbare așa pe neașteptate, cu siguranță v-ar fi creat un disconfort. Da, imediat, bă, dar trebuia să mă duc acolo, ce mă duc în altă parte, ce mă duc. Da, apar diferite gânduri, iar gândurile dictează emoții negative și ulterior comportamente care sunt neașteptate. Deci ce ar putea face un cadru didactic? Cum se pot asigura cadrele didactice că promovează respectul pentru diversitate și empatie? Și cum pot cadrele didactice să acorde atenție sănătății mentale? Astăzi tot mai mult se vorbește despre sănătatea mentală. Sănătatea mentală înseamnă că eu să fiu bine cu mine și cu cei din jur. Asta înseamnă că eu să pot interacționa, să pot dezvolta relații. Ați văzut mulți copii care dezvoltă relații, dar nu le pot menține. Deci ei dezvoltă relații de prietenie, dar nu au prieteni pe termen lung. Pentru că a menține o relație este mult mai dificil decât a o dezvolta. Acolo înseamnă să implici emoții, înseamnă să implici abilități de comunicare, abilități, empatie, asertivitate și tot așa mai departe. Deci, pentru a lucra și pentru a avea grijă de ceilalți, trebuie mai întâi de toate să avem grijă de noi. Dacă nu avem grijă de noi, nu putem ajuta pe ceilalți, da? Este și în Biblie citatul, iubește pe aproapele tău ca pe tine însuți. Sincer să vă zic, mult timp nu am înțeles asta și mă gândeam că în viață trebuie să iubești pe tău și apă pe tine. Și când auzeam de fiecare dată asta, iubește-ți aproapele ca pe tine însuți, mă gândeam, Doamne, asta cum? Asta înseamnă egoism. Și am înțeles asta foarte târziu, dar am înțeles că dacă nu poți face pentru tine niște lucruri, nu poți fi funcțional și util pentru ceilalți. Pentru că de aici pornește bunăstarea. Nu mă opresc aici foarte mult, dar este ca un cerc. Da? E ca și acel ceasornicului. Da?
ce se întâmplă când avem acel părinte sau profesor permanent stresat, agitat, nervos, copleșit de toate grijile lumești, și grijile de proiectare, și grijile de acasă, și tot așa mai departe. În preajma lui avem și un copil agitat, un copil neliniștit, un copil care este permanent încordat și tensionat. De aici crește iritabilitatea noastră adulților, da? Și atunci când suntem irascibili și nervoși, ce facem? Acționăm indezirabil. Țipăm, lovim, izbucnim, trântim, pălim, toată lumea este vinovată de faptul că eu nu știu ce am pățit. Și prin urmare copiii dezvoltă comportamente neadecvate. Să știți că cel mai frecvent copiii somatizează și ați văzut copiii mici care încep a durea burta, capul, fac febră, fie chiar și mică. Acestea sunt reacții ale corpului care ies în exterior. De ce? Pentru că de multe ori, ce am mai spus, corpul nu minte niciodată. Atunci când o să fiți epuizați emoțional, și cred că ați simțit lucrul ăsta, când muncești foarte, foarte, foarte mult și deja începi să ai niște dureri fizice, dar nu înțelegi de unde ele se iau, că starea mea parcă n-am pățit nimic, dar asta este consecința stării emoționale. Deci, da, el ies în corp. Atunci, știți când noi mâncăm ceva, ce fac? Ies petele pe corp sau părul se îngrașă sau nu știu ce. Deci corpul, mintea și trupul sunt legate între ele. Noi nu suntem ceva separat. Da? Și deci o minte echilibrată sau un corp echilibrat, bineînțeles că va avea și o minte echilibrată. Și este foarte important să înțelegeți că sănătatea emoțională, adică modul în care noi ne simțim, cum ne comportăm și capacitatea de a fi atenți la nevoile celorlalți, este foarte important pentru un cadru didactic. Și atunci când noi, ca și cadre didactice, să avem obiectiv să reducem stresul profesional, să reducem prin diferite modalități, asta ar trebui să fie o prioritate pentru sistemul educațional și, în general, pentru noi, pentru că stresul afectează sănătatea fizică, emoțională, afectează felul cum eu mă comport și cum eu îmi gestionez și este important să înțelegeți că problemele emoționale duc și la probleme comportamentale. Da, eu mă pierd ușor cu firea, încep să fac lucruri care după asta regret și cred că ați avut numai o dată și acasă, copiii proprii, când acționați cumva altfel și după asta zice, Doamne, de ce am procedat așa? De ce am făcut așa? Da, începeau să apară remușcările și tot felul de situații. Când încercăm să ne cerem scuză, am auzit undeva de la un expert că niciodată părintele nu trebuie să-și ceară scuză de la copil. Dimpotrivă, ar trebui să ducă, să vorbească, să-i spună copilului, uite, am reacționat așa, am ridicat vocea pentru că eram supărat pe tine, ai procedat greșit, dar apropo, niciodată să nu faceți morală cu copiii, nici acasă, nici la școală, când ei sunt încărcați emoțional. Deci în momentul când el are încărcătura aceasta, este emoțional foarte profund și eu vin să-i spun lui că așa e bine și așa nu e bine. Deci acolo lucrează amigdala, nu mai funcționează partea aceasta ce ține de creier și ca să ajute să ajungă, cortexul doarme atunci. Degeaba eu vin și țin morală, pentru că asta și mai mult provoacă starea copilului. De aceea este important să înțelegeți că reacțiile la stres, în cazul că aveți copii refugiați în instituție, sunt normale într-o situație periculoasă. Și poate să fie frică, furie, poate să fie violență, singurătate, izolare. Noi am avut experiență de lucru cu copii refugiați foarte mult de când au venit și cadrele didactice și chiar cu copii și părinți și am văzut situații diferite. Mai degrabă am văzut părinți dezechilibrați și copii foarte calmi. Ei se jucau, ei își cătau de treabă, da? Și părinte care era panicat de faptul că și-a lăsat casa acolo, și-a lăsat serviciu, și-a lăsat soțul, Doamne ferește, ce o să fac fără el și tot așa mai departe. Iar starea asta influențează copilul. Deci grija față de noi este foarte importantă. Aici avem un exercițiu pe care nu știu dacă noi reușim să-l facem, dar eu aș putea să vă-l explic cum îl puteți face cu copiii. El este un exercițiu foarte reușit și scoate în evidență resursele noastre personale. Dumneavoastră să aveți prezentarea pe o foaie A4. Copiii sunt rugați să deseneze, iată, un cerc. Da? Vedem etapa 1. Desenează cercul și în acest cerc, timp de 2 minute, îi oferim posibilitatea copilului să scrie tot ce îl îngrijorează.
Da? Cum v-aș spune și dumneavoastră acum, să scrieți tot ce vă îngrijorează pe dumneavoastră. De exemplu, faptul că în țara vecină este război, sau faptul că situația este incertă în țară, sau faptul că mă îngrijorează starea de sănătate, sau faptul că mă îngrijorează orice. Ce mă îngrijorează pe mine. Nu pe ceilalți, dar pe mine. Este vorba de mine. În afara cercului, da, noi scriem tot ce ne face viața frumoasă. Tot ce am eu, ce mi umple viața sau cupa emoțională. Da? De exemplu, familia mea îmi face viața frumoasă, faptul că am un serviciu, faptul că sunt aici. Amintiți-vă ce v-am zis, că noi nu știm ce va fi în viitor. Noi știm ce este astăzi aici. Fericirea provine de la clipă, la moment. Da? Acum și aici eu sunt fericită. Fericirea nu ar trebui să depindă de faptul că eu am familie sau nu am familie. Eu am copil sau nu am copil. Eu am partener sau nu. Nu depinde de faptul dacă am sau nu un serviciu. Ar trebui fericirea să depindă de ceea ce sunt eu și de ceea ce reprezint eu. Da? Deci, în exteriorul cercului vom axa tot ce ne face viața noastră frumoasă timp de 3 minute. Nu îi dăm copilului sugestii. Pentru că ceea ce face pentru dumneavoastră viața frumoasă, pentru mine s-ar putea să nu facă. Da? Să știți un lucru, faptul că eu am familie, asta nu înseamnă că poate fi resursă pentru mine. Resursa asta înseamnă persoana semnificativă care este aproape de mine atunci când eu am o problemă, care m-a ajutat, care mi-a fost alături, care m-a susținut. Asta înseamnă persoana semnificativă. Poate fi și un cățel. Dacă cățelul acela a fost alături de mine și mulți ucraineni au venit cu căței și cu pisici. Și poate fi o mai mare resursă decât faptul că nu are alături acea persoană. Poate fi o persoană semnificativă, o persoană plecată din viața lui. Da? În contextul ăsta este și un exercițiu foarte bun cu locul sigur. Dar asta îl poate face mai mult un profesionist, un psiholog. Eu am să vă zic ce puteți face cu dumneavoastră la modul concret cu elevii și la dezvoltarea personală și, bine, nu o să faceți la limba engleză despre îngrijorări, dar la dezvoltarea personală cu siguranță puteți face. La următoarea etapă, deci care este cea mai mare sursă de îngrijorare din primul cerc? Da? Noi avem multe îngrijorări, dar hai să vedem astăzi, acum, care este cea mai mare. Și luăm, iată, cea mai mare îngrijorare a copilului și încercăm să o ducem prin acest cerc. Da? Ce putem controla, ce putem influența și ce nu putem controla. Din păcate, noi foarte multe resurse pe care le avem, interioare, le consumăm pe chestii pe care noi nu le putem controla. Noi putem controla războiul din Ucraina? Nu putem controla. Noi putem controla cutremurul din Turcia care a fost? Nu putem controla. Noi putem controla situația din țară cu energia și cu tot ce s-a întâmplat? Nu ține în controlul nostru, dar noi putem influența. Făcând toți economii, având o responsabilitate față de tot ce se întâmplă, noi putem controla, noi putem influența, dar nu putem controla. Și ceea ce stă în puterea noastră și noi putem controla, asta este diferența, ca să le explicăm copiilor ce putem controla și ce nu putem controla. Și să concentreze pe aspectele care le poate îmbunătăți și schimba. Da? Pentru că noi, din păcate, iată așa, stăm cu grijile acestea și le ducem în spate, da? Și ne împovărează și mai mult viața. Și în contextul ăsta eu chiar vă încurajez să facem un exercițiu, da? Uite, o să, nu știu dacă l-am aici, cred că nu l-am pus. Este, da? Iată, bine, nu o să mișcați acum picioarele, dar iată să punem cu toții așa, da? Iată mâinile așa, da? Și așa. Și să încercăm să spunem, dă-te jos, dă-te jos, dă-te jos de pe mine, dă-te jos, da? Deci mai dăm jos pe cei, da? Și un pic mai facem de mișcare. Să știți, apropo, mișcarea ajută foarte mult, da? Dă-te jos, dă-te jos, da? Și cât mai mult spunem dă-te jos, să mai dăm jos pe cei care să urcă la noi în spate așa cu forța, știți? De multe ori nu, deci toate grijile astea încercăm să le, așa zi de zi, să le dăm jos, dar să nu le ducem povara asta în spate, pentru că ele sunt grele. Un alt exercițiu pe care eu v-aș recomanda să-l facem acum, pentru că este chiar reușit, aveți pe masă o foaie A4 și am să vă rog să vă desenați mâna voastră
o mână pe care o vreți, stânga, dreapta, pe care vreți voi, care fiecare mâna lui. Da? Deci este un exercițiu la fel care ne permite să valorificăm sau să identificăm resursele noastre personale. Toată lumea are resurse. Nu există copil care nu poate și nu are resurse. Numai că atunci când trece prin un eveniment traumatizant, să știți că resursele lui nu sunt active. Ele parcă doar. Da? De ce? Pentru că în momentul ăsta eu nu pot să mă concentrez pe situație. Așa. Pe degețelul acesta mic, da? Încercați să scriți abilitățile dumneavoastră personale. Ce vă reușește cel mai bine? Ce abilități aveți dumneavoastră? Ce activități puteți face cel mai bine? De exemplu, eu pot să gătesc, sau eu pot să desenez, sau eu pot să pictez, sau eu pot să cânt, sau eu... Adică abilitățile dumneavoastră care sunt cele mai bune, da? Ați reușit? Așa. Dumneavoastră, acum noi o să mișcăm un tempo mai repejor, că nu avem timp, iar copiilor oferiți-le timpul de care are nevoie ca să poată scoate aceste resurse. Pe-al doilea degețel, pe acesta, vom scrie lucruri de care suntem mândri. Da? Deci eu sunt mândră, de exemplu, dar nu mândră de că am familie, sau mândră de mine, de eu, de ce sunt mândră. Da, eu sunt mândră de faptul că, de exemplu, sunt responsabilă. Sunt mândră de faptul că sunt muncitoare. Sunt mândră de faptul că îmi reușește să adun public sau îmi reușește să organizez un grup. Adică de ce sunteți dumneavoastră mândră? Atunci când se cere la dumneavoastră să faceți, nu încercați, de multe ori aud cu părinții, când se referă la copil, dar ei spun, noi ne ducem la grădiniță, noi ne ducem la oliță. Păi cine se duce? Toată familia sau numai copilul? Dacă se duce copilul, înseamnă noi vorbim de copil și nu noi, că nu ne ducem cu toții. De aceea, cumva, trebuie să încercăm să particularizăm persoana care face concret acțiunea, să nu mergem cu grupa așa împreună, că noi suntem noi și știți că în familie este eu, tu și formăm noi, da? Și avem momente personale și momente comune. Deci eu trebuie să fiu bine cu mine și cu familia mea. Așa, pe celălalt deget pe ăsta, eu am. Și aici vom scoate în evidență persoane, nume de persoane, imagini, locuri, animale, pe care noi putem conta atunci când avem o problemă. Vă amintiți? Spuneam că mulți copii refugiați au venit cu animăluțele de companie și aceste animăluțe, ele țin ca niște lucruri sfinte. Le îmbrac cu hăinuțe, le acord o atenție sporită, îi scot la plimbare, îi consideră ca un membru al familiei. Da? Deci acesta este semnificativ pentru el. Și atunci noi nu putem să-i spunem copilului că lasă câinele că el e de pădure sau e de deal sau nu știu de unde. Pentru dânsul asta nu este important ceea ce spunem noi. Da? S-ar putea aici să dați nume concrete. Nu punem familia. Că familia este mare. Noi în familia toată putem avea persoana semnificativă, tata, de exemplu, sau soțul, sau fiica, sau mama, nu toți. Da? De aceea nu punem toată familia, că sunt sigură că nu toți membrii în familie vă sar atunci când treceți printr-o situație mai complicată. Pe celălalt deget pe ăsta, eu voi face și punem lucruri, 1-2, care îmi doresc să fac până la final de săptămână. Da? Uite, eu vreau, de exemplu, să fac asta sau vreau să mă duc acolo, da? Dar concentrați-vă pe niște lucruri reale. Nu puneți că vreau să ajung în China, că știu precis că n-am în China de unde să ajung acum. Sau, deci scriem niște lucruri reale, dar care de obicei nu prea ne ajunge forța asta. Am o dorință mare, dar n-am suficientă dorință sau putere. Ați reușit? Da? Toată lumea întreabă, da, cu degetul ăsta ce fac. De obicei când copilul vorbește și își expune toate aceste resurse, la final el cumva zice că da, eu am să reușesc, da, eu am să obțin, ăsta e ca un gest de ok, da, eu am să fac, o să fie totul bine, deci totul depinde de noi și am putea la degetul ăsta al 4-lea, apropo, să trasăm 1, 2, 3 acțiuni, cum voi realiza eu acest lucru. Haideți să vedem. 1, 2, 3 acțiuni, prin ce modalitate eu voi obține această dorință. Deci uitați-vă. Spre exemplu, eu îmi doresc să ajung, de exemplu, într-un punct sau să-mi cumpăr un lucru.
Pentru ce am nevoie de asta? Așa, să găsesc bani, ar fi o acțiune. 2, să mă duc la magazinele astea 1, 2, 3 ca să caut. 3, să mă duc într-o zi, când am, chiar dacă n-am timp, să mă deplasez, să-mi cumpăr obiecte. Da? Sunt 3 piese, 3 etape simple care mi-a permis ca eu să-mi realizez acest obiectiv. Noi suntem maturi, noi reușim, știm cum. Copiii nu știu cum. Și atunci noi îi ajutăm, încercăm, nu eu îi dau soluția, dar el vine cu soluția și noi încercăm să îl ajutăm dacă asta poate fi realizat și prin ce modalitate. Ar vrea cineva să se expună? Dacă dorește cineva. Cine dorește? Numai nu toți odată? Ați obosit deja. Cine dorește? Vreți cineva? Prea personal. Prea personal. Da. Poate cineva a scris nu prea personal. Da. E o ocazie ca să vă cunoașteți. Așa. Microfonul, vă rog. Haideți să ne ascultăm, vă rugăm încă un piculeț. Tipul ăsta trece foarte repede. Pare puțin. Da, ce voi face eu? Voi verifica că e de la clasa 5-a. De obicei. Și mă voi odihni bine sâmbătă. Deci, cum voi realiza aceste lucruri? Sâmbătă după masă, după ce mă odihnesc bine, nu găsesc timp pentru a verifica sau... Dar cum vă odihniți bine? Verificăm și apoi cred că dorm bine noaptea și după aia dimineața o să stau în pat, așa mai mult. Să văd cafeaua. Mai mult timp. Dar de celelalte calități, nu n-ați spus nimic. Vedeți, da? La de ce eu pot? Ce abilități aveți dumneavoastră? Haideți, în microfon să vă audă colegii. Ia microfonul. A dumneavoastră abilități, nu a lor, că aici nu-i de grup. Eu m-am gândit să divulg așa, doar la ce voi face și ce voi realiza. Restul nu vreți să ne spuneți. Pot să selectez din unul, ce pot să fac, pot să gătesc. 2. Eu sunt câteodată, sunt mândră de... Am învățat să zic nu unor lucruri. Ce pot, care sunt mândră, stați. Așa, Eu am, da. Eu am un fiu, eu am un frate, o casă, un job. Așa. Și... Ce am spus eu și atât? Atât. Da. Apropo, dumneavoastră puteți să faceți copii și la nivel de grup. Iată, ei să lucreze inițial individual și după aceea ca să reușească să se expună toți, să discute între ei și cine vrea să se expună, vă dați seama, nu reușiți toată clasa să-i ascultați. Deși atunci când discutați cu copiii, oricum puteți să aveți doar un exercițiu, dar ca să fie cuprinși toți copiii. Dacă mai dorește cineva, poftim ca să nu vă supărăm cumva. Eu mai bine că v-am zis odată în sesiunile mai trecute de tehnica aceasta o zi obișnuită din viața mea, care este o tehnică foarte reușită pentru identificarea resurselor. Apropo, în acel exercițiu de care am anterior, ne ajută să identificăm resursele noastre personale. Da? Și, în cazul, dacă se poate un pic mai încet, că nu se aude. În momentul în care o persoană trece printr-o anumită problemă în viață, și copiii au probleme, să nu credeți că copiii nu au anumite situații, da? Iată, ce resurse are copilul ca să depășească aceste probleme. Din păcate, noi nu avem psihologi în toate școlile și atunci dumneavoastră sunteți cadrele didactice, resursa numărul 1, care ajută copilul să identifice anumiți copii care au anumite probleme. Tehnica aceasta, o zi obișnuită, la fel ne permite să facem identificarea resurselor copilului prin ce? Prin faptul că noi pornim organizare pe o foaie A4, se desenează această figură, da? Se începe, această tabeluță, se începe de la deșteptare, copilul începe a scrie de la momentul când se trezește, cu cine, singur sau cu cineva, și toate etapele, tot parcursul unei zile obișnuite, apropo, o zi obișnuite de luni până vineri, nu sâmbătă și duminica, și nu zile de naștere, sărbători și evenimente importante din familie, și până la stingere sau la culcare. După care se vede câte activități copilul face singur și câte face cu cineva. Să știți că copiii care au mai multe
elemente de piese, etape, că le face singur, acești copii sunt mai mult singuratici decât au pe cineva. De aceea putem să întrebăm pe copil cum arată o zi obișnuită, dacă este mulțumit de ziua obișnuită, ce notă i-ar da aceste zile obișnuite, de la 1 la 10, da? Vă dați seama că de la 5 în jos este o zi nu prea fericită, dar cu toate acestea putem să întrebăm pe copil el cum consideră. Să știți că un copil care trece prin evenimente stresante, traumatizante, pentru dânsul 5 poate fi foarte bună. Deci, de ce? Pentru că el altfel nu știe acum. Starea lui emoțională este deplorabilă și atunci el nici nu își poate să-și pună nota 6 și 7. Scopul nostru este să creștem de la 4 la 5, de la 5 la 6, nu imediat de la 6 spre 10, da? Ce ar vrea să schimbi copilul? S-ar putea să spună că nu vrea să schimbi nimic, totul e bine și frumos. Nu vă concentrați pe copii când spune că eu nu vreau să schimb nimic, dar încercați să vedeți totuși ce puteți face împreună ca să schimbați situația. Cine sau ce vă poate influența parcursul vieții? Și o să vedeți că mulți copii sau multe persoane spun că depinde de ceilalți ca să fie viața mea sau ziua mea fericită. Da? Deci este la fel o tehnică foarte importantă. Tehnica ancorarea în prezent, dumneavoastră probabil că o cunoașteți, noi acum mai revenim la ea, iarăși este pe cele 5 simțuri, da? Și ajută și nu doar în cazul copiilor traumatizați, dar și în situațiile și în atacurile de panică și în copii cu anumite comportamente mai, să zic așa, negative. Ce este firesc să se întâmple atunci când noi ne confruntăm cu o situație pe care o avem? Știm foarte bine că un război în apropierea țării noastre ne aduce în mod firesc sentimente de nesiguranță, frică, neputință de a face față situației, senzații de a fi expus pericolului, îngrijorări pentru cei dragi și pentru cei apropiați. Și dacă ne referim la traumă nemijlocit, probabil că ați mai auzit cuvântul traumă. Eu nu vreau acum să intrăm atât de profund precum o face un psiholog, dar să știți că trauma este echivalentul rănii emoționale. Da? Și exact așa, când avem o rană la mână, când ne-am tăiat, ea este vizibilă, așa? Eu pot să găsesc două soluții. Sau o bandajez și o ascund și ea nu se vede, deși durerea rămâne, sau o lăs desfăcută și rana din ce în ce mai mult se poate extinde și poate fi mai grav pentru mine. Exact așa și cu trauma, rana emoțională, ea întotdeauna este vizibilă, chiar dacă noi de multe ori nu ne dăm seama. Copiii care sunt, în special copiii care știți că sunt expuși, trăiesc în familii unde este abuz, unde este violență, unde un părinte este în penitenciar, copiii refugiați din Ucraina, copiii care sunt neglijați emoțional, chiar părinții care au trecut printr-un divorț. Să știți că nu divorțul în sine e traumatizant. Da? Gabor Mate spune că nu evenimentul în sine provoacă traumă, ci felul cum noi reacționăm la acest eveniment. Felul cum ceilalți adulți ne influențează și cum ei se expun pe marginea acestui eveniment. De aceea este foarte important atunci când copilul traversează sau se află într-o perioadă, într-o situație traumatizantă, să aibă un adult echilibrat, un adult care o să știe cum să susțină copilul. Deci trauma provine din limba sau în limba grecească înseamnă rană. Și, deci, iată, o să vedeți și aici că nu este ceea ce se întâmplă, ci ceea ce se întâmplă în interiorul nostru. Este o blocare sau o durere, pentru cât de mult noi nu am ascunde-o, ea oricum poate izbucni în anumite contexte vulnerabile și în anumite situații care poate să ne afecteze și dezvoltarea noastră. Deci, până nu depășim această problemă, noi rămânem blocați în trecut. Da? O să vedeți persoane care permanent reacționează. Apropo, din păcate și noi, cadrele didactice, reacționăm. Dar reacționa, asta înseamnă, noi reacționăm pe pilot automat. Da? Deci noi imediat, și eu vă provoc să faceți un exercițiu, să puneți telefonul lângă dumneavoastră și timp de 2 zile să nu reacționați deloc la telefon. Orice mesaj, orice sunet care vine, să nu reacționați, să neglijați total. O să vedeți că nu puteți. E suficient numai să fac click
și o redirecționăm, da? Asta este inconștient. Asta este o reacție a noastră pe care o avem pe pilot automat la sunetul, la telefon. Cam așa se întâmplă și în cazul unei situații sau unui eveniment pe care îl avem. Deci trauma este atunci când nu suntem văzuți și știuți, se referă la o pierdere a legăturii cu noi înșine, cu familia noastră și cu lumea din jurul nostru. Traumele din viața de zi cu zi ne pot face cu ușurință să ne simțim ca un copil fără mamă. Da? Am preluat dintr-o carte ce ține, adică despre traumă, câteva expresii care mi-au plăcut foarte mult, pe care le-am subliniat atunci când citesc o carte și dacă îmi plac, le subliniez cu creion și revin la ele de fiecare dată. Viziunea asupra realității este atunci când ajungem să credem că lumea pe care o vedem este ca pe lentilă și este fisurată. Apropo, noi de multe ori ne uităm cu ochelarii roz, da? Și atunci când îi schimbăm percepția asupra anumitor lucruri, de fapt, și ochelarii devin deja de altă culoare și nu mai vedem lucrurile chiar atât de fisurat și cu defect. Vindecarea emoțională este o componentă ce ține de traumă, da? Până nu ne vindecăm această rană emoțională, noi nu putem scăpa de ea. Apropo, să știți că trauma nu o putem noi, sau evenimentele traumatizante nu stă în puterea noastră ca să le depășim. Este foarte important să apelăm la un profesionist, pentru că doar un profesionist, și aici mă refer la un psiholog sau la un psihoterapeut, care poate să ne ajută să rezolvăm această problemă. Da? Pentru că de multe ori noi considerăm că noi ne putem singuri depăși anumite situații, dar până nu prelucrăm această rană, da? Este identic ca și rana tăiată de mână fizică, da? Până nu identificăm de unde vine ea și cum pot să bandajez corect, s-ar putea să facem mult mai rău. Da? Deci, felul cum răspundem noi la un eveniment nu este responsabilitatea altora, este responsabilitatea noastră. Vindecarea emoțională este egal cu dezvoltare personală. Apropo, până nu trecem să facem dezvoltare personală, până nu lucrăm foarte mult cu noi, elaborăm, prelucrăm rana aceea, noi nu depășim această traumă. Ea de fiecare dată apare și apare și apare. Și să știți că întotdeauna ceea ce vă deranjează la alte persoane nu e despre persoana aceea, dar despre voi. Este despre felul că asta eu nu pot accepta la mine și de fiecare dată eu văd la alții și reacționez bolnăvicios. Pentru că sunt experiențe, situații care țin de mine, da? De persoana mea și nu de persoana cea care mă deranjează ceva la ei. Și iată că statisticile arată că 90% din noi suntem reactivi, da? Pe pilot automat, involuntar. Cam așa se întâmplă și cu reacțiile noastre la elevi. Noi reacționăm imediat. Dumneavoastră ați obosit deja tot, am să facem un exercițiu ca să vă trezim. Apropo, mi-a plăcut foarte mult metafora aceasta, relația dintre soare și traumă. Să știți că soarele ne poate face bine și rău. Dacă stai expus la soare vara, te poți prăji și îți poate face rău. Dacă ești expus unui traum și nu vrei să faci nimic și în contextul ăsta, când vedeți un copil care este copleșit și îl vedeți că nu este bine, puteți să-l întrebați pe el cât de mult te doare de la 0 la 10. Da? Cât de mult te doare. Și eu nu mă refer la durerea fizică. Cât de mult te doare ceea ce simți tu. Și când copilul vă spune de la 5 în sus, credeți-mă că acesta este un copil care este emoțional copleșit. Știți că foarte mulți copii au, și în special acum adolescenții, au foarte mulți se taie. Da? Ați văzut automutilările acestea, da? Nu vorbesc de suicid acum, da? Dar de tăiturile acestea pe care le fac. Sau să ard cu chibritul sau cu lama. De ce? Pentru că durerea emoțională este mult mai profundă decât durerea fizică. Pur și simplu, noi întotdeauna luăm din ideea că, Doamne, și probleme aveți și voi, că nu văd să aveți așa probleme. Dar, totuși, astăzi au crescut din 5 mai mult copiii aceștia. Validarea curajului de a se împărtăși. În traumă este foarte important să validăm copilul să vorbească. Nu să impunem. Colegi, este foarte important, am spus uneori, un pahar cu apă, un șervețel și să stai lângă om.
pur și simplu să stai. Și dacă îți permite să-l atingi, în general vă străduiți copiii refugiați să nu-i atingeți, să nu-i cuprindeți dacă nu dorește. Doar dacă este un copil care se invită el să fie cuprins. Da? Dar îl ascultăm. Îi oferim posibilitatea ca el să se expună, ca el să vorbească. Nu comparați și nu spuneți copiilor că și neamurile mele au trecut prin asta. Și copiii mei trăiesc în Ucraina și au trecut și ei prin asta. Categoric nu. Încercăm să ascultăm ce are de spus copilul. Încercăm să fim conectați la el. Încercăm să ascultăm și să auzim. Da? Și nu întrerupem copilul. Nu-i spunem că tu nu poți să simți așa ceva. Tu nu ești capabil să simți, tu ești prea mic să simți așa ceva. El simte și el spune starea lui emoțională. Validarea curajului asta înseamnă că noi oferim posibilitatea și îl încurajăm ca el să vorbească. Să știți că prima cale de a depăși această rană emoțională este de a vorbi. Atunci când eu pun emoțiile în cuvinte, eu încep a scoate din interior. Validați ca copiii să-și identifice și să recunoască emoțiile. Noi, din păcate, blocăm emoții la copii. Noi nu-i permitem copilului să plângă. Noi nu-i permitem copilului să spună că el este trist, furios, supărat, mâhnit. Fiecare emoție pe care o trăim în corpul nostru ne spune că ceva se întâmplă. Furia este o emoție naturală cu care ne naștem și ne demonstrează, ne arată că s-a întâmplat o nedreptate. Și dreptul să trăiesc așa. Frica înseamnă pericol. Și normal să trăiesc frică când eu simt pericol în țara vecină. Când lumea începe a vehicula ca nu știu, 2 săptămâni, nu știu ce se mai întâmplă. Da? Creierul nostru noi și facem scenarii care ne influențează modul de a funcționa, de a activa, de a realiza tot ce facem. Tristețea înseamnă e asociat cu pierdere. Înseamnă că omul a pierdut. Și nu putem să-i spunem copilului că nu e normal să trăiești pierdere, că tot o să fie bine. Nu-i spuneți copilului refugiat că tot o să fie bine. Că mâine să treacă război și el se duce acasă. Noi nu știm. Asta nu e în controlul nostru. Nu dați promisiuni false copiilor. Nu le spuneți că totul o să se rezolve. Dimpotrivă, puteți să-i spuneți că aici ești în siguranță, aici împreună noi putem găsi soluțiile ca tu să te simți bine. Deci cumva nu oferim chestii care nu le poate face. Ce este dispus, apropo, procesul de vindecare are nevoie de ghid. Și ghidul este numai terapeut sau psiholog. Nu poate fi ghid vecinul, mătușa, nu știu care, pentru a putea lua controlul direcției. Da? Dacă vântul bate așa, deci eu am nevoie ca să aduc barca în așa fel ca să ajungă la mal. Nu pot să mă bag, pentru că atunci când vorbim de traumă, dacă nu intervii corect, poți face mai mult rău, poți face retraumatizare, și nu provocați copiii să vă povestească din curiozitate prin ce o trecut, dacă o stat ascuși, dacă nu știu ce-o făcut, dacă o stat în bunchere. Nu provocați să discute, pentru că asta scoate răni adânci. Mulți copii, apropo, refugiați, au venit cu multe traume de-a lor din copilărie, cu probleme adunate din viața lor de viață, că noi suntem într-o viață și avem probleme comune toți. Nu credeți că ei nu au problemele lor. Și s-au mai pus deasupra și experiența aceasta. Ce este dispus să facă copilul pentru aceasta, da? Ce mi-ar răspunde acum din perspectiva înțeleptului? Iată, dacă te-ai vedea că ești un înțelept, ce ai răspunde acum, da? Pentru că noi totdeauna reacționăm și suntem emoționali. Iată, acestea sunt 3 necesități de bază ale copilului. Siguranță fizică, mediu, și apropo, siguranța fizică o poate oferi și instituția, oferind acest mediu în care el să se simtă sigur, mediu prietenos și protectiv, dezvoltativ și securizat și rutină caracteristică vârstei. Care este rutina caracteristică vârstei? Dumneavoastră știți că un copil care vine și nu este integrat în școală, în grădiniță, în sistemul educațional, în anumite activități pe care copilul le-a făcut până acum, asta îi declanșează și mai mult starea ca să nu aibă control asupra situației. Deci rutina ne ajută foarte mult să avem control asupra situațiilor. Și bineînțeles că școala este mediul în care relațiile formate pot fi o experiență incredibil de stabilizatoare, pozitivă și formatoare. De ce? Pentru că copiii acolo sunt implicați. Noi știți foarte bine atunci când avem o problemă, dacă muncim,
noi uităm de necazurile noastre, așa și copiii, în momentul când ei sunt activi și rutinile acestea zilnice îi ajută pe copii. Există 3 principii de bază pe care dumneavoastră, ca și cadre didactice, ar trebui să țineți cont în procesul didactic. Privește, ascultă și fă legături. Privește, asta înseamnă că eu observ copilul, îl văd, identific copilul care, de exemplu, este izolat, copil care plânge permanent, copil care, și apropo să știți, comportamentul acesta parcă îi pare imatur. Pentru un copil care este refugiat, este normal. Nu mai contează că această imaturitate să nu fie la infinit. Dar dacă el se comportă imatur, dacă el se mai scapă, de exemplu, în pat, dacă el își suge degetul, da? Dacă vorbim de un copil mic, să știți că astea sunt reacții normale pentru așa situații, dar nu sunt normale să fie la infinit. Verificați care sunt nevoile copilului, dar nu care le considerați dumneavoastră, dar care le consideră, ce nevoie au copiii. Da? Și vedeți pe cine are copilul, de exemplu, dacă el are o persoană de încredere, are pe cine baza, cu cine locuiește copilul, da? Observăm în clasă orice schimbare de comportament, orice schimbare de dispoziție, acum plânge, acum râde, orice schimbare de atitudine, dacă copilul până acum se implica, îi plăcea, lucra, acum nu mai vrea, refuză să se implice, sau refuză să mănânce, sau noaptea are coșmaruri, sau nu vine la școală, sau refuză de a se implica în activități, sau vorbește brutal. Nu reacționați imediat, că nu se poate să vorbești la profesor așa, dar încercați să vedeți ce vă spune copilul. Momentul când copilul reacționează așa, este ceea ce simte în interior. Este o durere interioară. Noi durerea noastră o transpunem în cuvinte. Încercați să ascultați cuvintele și să încercați să vedeți ce se află, ce emoții ascund aceste cuvinte. Ascultă, da? Eu sunt conectat la el, eu îl ascult, eu sunt într-un loc sigur, nu-l ascult pe hol, pe etaj, la baie când mă duc îmbrăcată cu telefonul în geantă, pe drum, dar îmi fac timp pentru acest copil. Sunt într-un spațiu sigur, copilul se simte confortabil, este deschis, nu mai sunt 10 urechi acolo, în cabinetul metodic să aud încă 10 oameni. Nu o să se deschidă copilul. Sunteți doar cu dumneavoastră. Vorbiți despre confidențialitate și despre faptul dacă dumneavoastră aflați copilul ăsta se află într-o situație de risc sau se află într-o situație de vulnerabilitate, dumneavoastră trebuie să sesizați directorul instituției. Deci, cumva, este foarte important și a face legături înseamnă să, în cazul în care eu consider că este nevoie să refer acest copil, da? Poate am identificat anumite situații. V-am zis că noi avem serviciul de asistență psihopedagogică, puteți referi acolo, sau la servicii de sănătate mentală, sau centrele prietenoase tinerilor, da? Deci, cumva, nu ne concentrăm doar pe noi, că nu putem uneori face anumite lucruri simple, da? Deja noi cam cu timpul stăm foarte prost, aici le aveți detaliate. Aici avem un exercițiu pe care tot îl puteți face dumneavoastră și este un exercițiu foarte simplu, putem să încercăm să-l facem împreună cu noi, da? Vedeți, se arată și bigețelul aici și observați cum vă simțiți, întindeți așa degetele de la o mână, cu cealaltă mână începem să trasăm lent conturul degetului mare. Inspirăm în timp ce urmărim o latură a degetului și expirăm în timp ce urmărim cealaltă, da? Și iarăși inspirăm, expirăm, inspirăm, expirăm, inspirăm, expirăm, da? Și tot așa până la final. Apropo cu inspiratul, expiratul, puteți să le spuneți copiilor să-și imagineze în față o lumânare, da? Și haideți să suflăm lumânarea. Da? Acum avem o floare, o mirosim. Da, iarăși, lumânări multe. Da? Flori mai multe și le mirosim. Da? Și în felul acesta copiii foarte ușor pot să realizeze acest exercițiu. Un alt exercițiu este cu dușul. Da? Ridicăm mânuțele în sus, ne imaginăm că acesta este dușul. Da? Vârful degețelelor este dușul care ne dă apă. Haideți acum să ne spălăm pe cap, repejor, pe gât, pe corp,
Tot corpul, repede, ne spălăm până jos, până jos, până jos, până jos. Copiii spălă bine, bine peste tot. Acum ridicăm mâinile, avem prosopul și începem să ne ștergem. Repede corpul, tot, bine, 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 tot corpul. Așa, și. Acum, mâinile sus, ne-am imaginat că avem un copac de lămâi, da? Luăm o lămâie din copac, 10 secunde stoarcem, facem un suc, jos, aruncăm, ridicăm mâna, luăm altă lămâie, 10 secunde storcem sucul și aruncăm, da? Sunt modalități de a face exerciții de respirație foarte ușor și simplu și nu trebuie să fii psiholog sau alt profesionist, da? Morbăitul. Acum ne ridicăm cu toții în picioare. Așa. Puteți folosi, numai sper să nu superi colegii de aici, puteți folosi orice litere din alfabet, inclusiv a dumneavoastră. Ridicăm mâinile în sus și imitim sunetul care v-ați gândit. O, da? Deci cumva diferite. Acum, cu degetul la mâna stângă sau cu dreapta cu care scriți, începem să scriem numele nostru în aer. Repede. În toți scriem numele nostru în aer. Da? Așa, repede. Așa. Deci cumva un piculeț. Mulțumim, vă așezați jos. Așa. Aici sunt câteva resurse suplimentare. Din păcate, timpul nostru este limitat. Ne-am gândit să facem mai multe, dar cred că pentru astăzi atât. O să avem și alte ocazii. Și aș vrea acum la final, pentru că iarăși suntem la final de zi, doar să ne spuneți cum v-ați simțit și cu ce plecați acasă astăzi. Așa, da? Numai cu ce plecați așa cu un cuvânt repede. Haideți, cu ce plecați? Obosiți sau știi? Lucruri bune, sacul plin. Da. Străduiți-vă lucrurile bune să le dezbinați așa concret. Eu vă mulțumesc foarte mult, vă doresc să aveți o seară frumoasă în continuare, sunt sigură că o să aveți, dar nu uitați că depinde de voi. Nu o să vă facă cineva seara. Și să aveți mâine la fel o zi perfectă, da? Să știți că totul stă în controlul nostru, nu depinde în mare parte de ceilalți, chiar dacă și depinde, încercăm să ne organizăm. Vă mulțumim foarte mult!